poate educa, să zicem? Cum se poate exersa, educa, nu știu, atenția asta noastră, disponibilitatea noastră de a privi în jur? Sunt cărțile tale un exercițiu de genul ăsta? Crezi că sunt citite și pentru asta? Pentru că ne ajută să ne uităm mai atent în jur? Dar mi-aș dori să fie citite și pentru asta. Uitați, eu m-am întors din Galapagos. Și acolo, în Galapagos, sunt mai multe insule. Și am fost pe o insulă, unde n-au fost niciodată așezări de pirați, n-au fost niciodată așezări omenești. Păsările, animalele au evoluat acolo de milioane de ani, cel puțin peste 4 milioane de ani, singure. Și oamenii se duc, ai nevoie de un ghid, un permis ca să ajungi acolo și n-ai voie să stai mai mult de vreo 3-4 ore. Și am ajuns. Și mergeam. Și trebuia să am grijă unde calc. Pentru că nu se dădeau din fața mea iguanele. Și nu mă vedeau. La un moment dat m-am oprit așa și mă uitam cu binoclu. Și au început să vină cintezele astea ale lui Darwin și porumbeia de la Galapagos pe lângă mine. Căutau, mă ciuguleau așa. Nu mă vedeau. Și Darwin în jurnalul lui spune că în Galapagos păsările nu au frică. Și de acolo s-a născut un nou concept al fricii, ecologia fricii, peisajul fricii. Păi și eu mă uitam și zic, nu, altceva le lipsește, nu-i frica. Deci nu neapărat frica le lipsește la păsările astea. Și mi-am dat seama că lipsește altceva ce este înaintea fricii. Și înaintea fricii ce este? Surpriza. Ca să-ți fie frică de ceva trebuie să-l vezi. Iată, trebuie să-l vezi. Și să zici, bă, ce e asta? Te întrebi. Și după ce ai întrebat, bă, ce e asta? Poate să îți creeze frică, dezgust, sau poate să-ți creeze bucurie și să te duci înspre curiozitate. Cu curiozitate. Dar prima dată trebuie să-ți trezească surpriză. Nu, păsările alea nu aveau, mie nu mă vedeau, nu erau obișnuite cu mine. Și tându-mă acolo, am zis, ăstea sunt ca adulții. Eu fac atelier în natură cu adulți și cu copii. Cu adulții te plimbi și trebuie să le arăți, uite tufa asta. Și toată lumea vede tufa și se miră, dar era acolo. Uite asta, uite asta. În schimb, când ești cu copiii trebuie să fii lângă ei pentru că ei văd tot ce nu văd nici eu. Eu de asta sunt așa și văd lucruri, pentru că ești cu copii și ei văd. Și te întreabă, trebuie să fii numai lângă ei ca să le spui ai acei. Și atunci, cumva, este în noi, avem în noi capacitatea asta a surprizei. Pe care... Dar cum o exersăm? Ce facem? Că nu mai vedem. Cum se poate exersa? Practic. Cred că practic se poate exersa ieșind în natură, întâlnindu-te cu natura, te duci, asta e frumos la natură, te duci pe o potecă. Astăzi te-ai dus pe poteca aia, mâine dacă te duci pe aceeași potecă, sigur o să fie altfel. Îți sare o altă pasăre, îți trece ceva prin față, găsești, începi să vezi altceva. Și tot mergând, ne exersăm gustul ăsta. Natura urbană te ajută oare? Da, te ajută și mai mult, pentru că dacă o să vrem la un moment dat să ne uităm în jurul nostru, să vedem, uitați, eu cu copiii fac tot felul de exerciții, ne plimbăm și zicem, nu, acum ne uităm în jur și vedem 3 lucruri pe care, dacă n-am fi atenți, nu le-am vedea. După care ne uităm și numim 2 lucruri pe care am putea să le gustăm. Ne uităm și numim un lucru pe care am putea să-l mirosim. Și ne uităm în jur și vedem lucrurile astea. Așa putem să facem și noi. Să ne conectăm cu noi. Dacă uitați partea asta de natură, pentru că sunt foarte multe animale, noi trăim înconjurați de foarte multe vietăți pe care nu le vedem. Și exercițiu. Trebuie exercițiu. Și dincolo de asta mai e ceva cu copiii. Eu cred că copiii trebuie să învețe și trebuie să-i ajutăm să interacționeze cu plantele și cu animalele. Ce le spunem? Când sunt mici și scoatem în lume, spunem să spui bună ziua și să spui la revedere. E foarte simplu. Învățăm. Exact așa. Trebuie să-i luăm o plantă și spunem, îi pui apă. Ce faci? O atingi așa. Cum nici copiii nu știu. Dacă noi le arătăm cum să interacționeze cu plantele și cu animalele de lângă ei, ei după aia o să-și facă așa și o să le fie foarte firesc să facă lucrurile astea. Deci trebuie să începem prin a face, cu mâinile și cu văzul și cu gustul și cu mirosul. Mai nu mâncați chiar orice. Și prin a citi. Și prin a citi niște cărți ale unor oameni care au deja exercițiul ăsta al întâlnirii cu lumea și ne-au aduce după aceea pe ea înapoi în carte.